Ba, salutare! Astăzi facem un nou video din seria care e nouă serie. Deci astăzi e ziua 1 în care încerc să dau un level up în fiecare zi. Și seria asta va fi până o să dau Unreal. Și dacă nu dau, va trebui cineva să-mi dea o provocare din comentarii. Cea mai populară, cea mai bună, cea mai bună provocare o să câștige și va trebui să o fac, dar nu extravagante, atâta vă zic. Ieri mi se pare că chiar am făcut un video șmecher. 23 de vizionări, chiar bine. Nu am mai făcut așa, am făcut numai 20 și am câți abonă? Sunt 17. Că voiam să-mi propun să facem 100 în 3 luni și dacă fac Unreal va trebui eu să vă dau o provocare și să-mi dați tag. O să pun, dacă e, pun în descriere contul de Insta și tot așa. Ne-a băgat. Mi-am schimbat loadout-ul că am jucat la niște prieteni și am zis hai să ne facem skin-uri de alea, așa. Și mi-am făcut un skin de la de rent și mi s-a lăsat backbling-ul. Că skin-ul l-am schimbat, era schimbat. Am Moș Crăciun, cuplete de-albe, a trecut deja Crăciun. Așa că va trebui să facem, asta e ziua 1 în care încercăm să facem Unreal în fiecare zi câte un rang up. Și avem, cred că 2 meciuri. Asta e primul și o să mai dăm încă unul dacă ne reușim să facem. Tremură piciorul, mă jur. De ce îmi tremură piciorul? Te rog, nu veni aici. Mor. Doamne ajută. Gata, pot să lutez. Mă speria să nu mor din primul meci. Că dacă muream așa de la început. Bine că acum găsesc pampuri, dar atunci când îmi tremura piciorul, nu găseam. Da, ce prost sunt. Ok. Avem un kill, asta e bine, că măcar ne dă rang, știm. Dar să iau un loc cât mai bun, mai sunt 37 de playeri. Nu cred că s-au bătut niște copii atât de intens de... Nu cred că era un copil mai prost să-și ia acolo de mânci. Ia. Strategii. Nu. Da. 200 IQ. Oh, era să cad. Mă duceam în vod. Bă, eu nici nu văd ce fac aici. Știu numai că sunt mai 35 de copii. Să nu mor, că după aia, bye bye. Și dacă vreți altceva pe acest canal, scrieți în comentarii. Prost. Mamă, face ca diavolul, spurcat. E cel mai mare. Mi-e frică. Oh, uite bă.
Ia. Nu. Bro, prima oară când fac team cu cineva. Nu e chiar prima oară, dar nu știu ce. Vă dați seama că o să-l omor. Bă, dar mi-e frică de... Ce dracu tragi, bă? Trage cineva după prietenul meu. My friend. Hey, go. L-am omorât din greșeală. Ok. Bă, dar vreau să trag în puțul ăla. De cum nu am reușit să pun omor? Acum trebuie să-mi fac chiar lutul, că a venit și ăla. Mamă, da, fix pe ăla, spun. Și acum trebuie să stau camp. De ce am luat arma asta? Au, vă place câinele care l-am primit de la Fortnite? Ce iau cele mai tâmpite arme? Și ce fac? Să ridici mâna la frate. Bă, dar nu mare uri de-astea din coliba. Are uri de gunoi. Are uri de gunoi. Mamă, și destul de la copil de la pe video. Încep să plâng. Nici nu cred că s-a auzit. Primul chest deschis în locația aceasta neminunată. Cum ar fi să văd că e psicopat ăla? Așa știu că se cheamă. Dar ce facem noi dacă stăm aici? Și dacă vine cineva? Cra! Așa. Gra! Cra! Am glumit, bă, nu fac așa. Let's go. Nu, vine cineva, mi-e frică. Bum, boclut. Eu cred că am vrut să-mi iau bătaie. Copilul ăla cu care am făcut timp acum cred că mă omoară, dacă nu vede. Mă trăscă. Să-ți trească familia Epic Games. Da. Dacă. Închid ochii și 1, 2, 3 și sărim încolo. Mamă, ce-am sărit, nu vine să cred, mângral. Să-ți trească familia Epic Games. Deci mă jur că persoane mai bună n-am văzut. 9 persoane! Deci dacă reușim să facem platinum, aici a fost video. Bro. 100% protection. 8 copii. Ia, uitați la schema asta. Bam! Ce prostie. Nici materiale, că nu am.
Da, mai am încă o viață. Video-ul ăsta e de 10 minute deja. Și dacă nu facem, va trebui să închidem video de acolo. Că deja o să fie cam mult. Dacă mă întrebați pe ei, așa mi se pare. Știu că o să un video de 20 de minute, dar cred că e mai plictisitor dacă o faci. Nu știu dacă mai vreți video-uri de astea. Oricum o mai fac. Că asta e o serie totuși. Cu e doar de 2025. Să zic că eu în cea, să zic că eu. Bă, vreau să zic ceva sincer, bine nu. Nici un pic nu mi-e dor. N-a fost cel mai șmecher an, sincer, 2025. Adică nu prea pentru mine a fost. Una a reușit, nu a fost. Că dacă știi ce am canalul din 2025, am mai avut un canal, cred că tot în 2025 sau 2026. Ce bă, mă zis, ce prost sunt, ci că 2025 sau 2026. 2016, știți? Să ne am o idee. Vreau să venim la niște playeri. Hai să astupăm gropile. Facem baricadă și să închidem ușile de afară, că mă sperie. Facem treabă în casă. Partea 1 din care reparăm că de ce nu mi-am dat eu fiză? Sărid 5 player. Dacă dăm win, mai arată odată câinele. Ce copil sunt! Că-s copii terminați. Bă, nu există niciun buș. Buș chem dead mă fac. Ho-ho! Acum trebuie să vedem playerii. Mai așteptăm un pic. Mă sperie sunetul ăsta de reboot. Oricum nu mai am reboot. Ce? Să se încheie odată. Cum ar fi să dau la fel? Player. Eu zic să nu dau, sincer. Deja că dărâm copacul ăsta, copile. Te rog, nu. Credeam că trage. Ce prost sunt. Bă, n-am avut fiză în mine. Pilul ăla se întreabă de unde am venit. Fac locul 3. Hai să vedem. Hai, te rog. Video are 14 minute. Hai că mai dăm până la 19 minute. Trebuie să facem rapid ceva. Vai de capul meu. Nu pot. Trebuia să moară. Uite, să moară unul din ăia. Că le luam mai mulți. Da. Ăsta nu-i video, bă, al tău, e al meu. Ha. Maxi să fac 3 eliminări, că poate îmi dă și după aia mă omor, îmi iau full de mișcat.
Ok, hai că ne bagă, Doamne ajută. Deci dacă nu mai face aia... Eu mi-am dat astea să se ducă pe random. Flagurile astea. Nu, habar n-am unde câinele. Dar măcar nu mă mai mușcă. Da. Râde. Să ridici mâna la fractul. E cel mai mare. Era să cadă. Se vede. Acum cred că... Deci... Uite, eliminăm... Ato! Ăla era Travis Scott. Nu, era Travis. Speed! Please, Speed, I need this. Cum dai ten club? Deci aici vom merge. Poate dăm și noi de 2-3 player cât avem nevoie să omorăm. Cu ce i-a dat? Bă, cu ce i-a dat, că mi-e frică? Bro, da, prost. Și că să fac și eu 2-3 eliminări. Copiii pov. Bă, dar sunt tryhard. Bă, da, prost. Bă, da, proste. Bă, da, mă iau prin surprindere copiii ăștia. Nu știu dacă se mă vede atât de bine. Am nevoie de 2-3 eliminări. Eu nu cer mai mult, dar atâta măcar. Mă duc acolo în Subway Surf. Subway Surf. Subway Surf. Să ridici mâna la fractul, e cel mai mare tentator. Și sora mea când mă bat. Deci trebuie să reușim. Asta e ultimul meci. Mamă, e deja 18 minute. Hai că îl facem de 20, că 20 ceva. Nu o să depășească 30, că după aia vă trag din timp. Poate vreți și voi să faceți ceva, cine știe. Așa se intră în duș. O scăriță. Face așa, uite. Scăriță. Bam, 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 bam. Oh, champion. Bam. Și bam. După aia rămâne aici, blocat. Și dai un triple edit. Și după aia termin Fortnite-ul. Zic că ea, bă, ăsta e prea bun, trebuie băgat la... E mai bun decât Ninja. Ia nici nu cred. A uitat toată lumea de Ninja. To trigger of the Z. Poate mă dezvăluia.
Ok, ăsta a fost ultimul meci. O să-mi dea pe minus. Ok, ultimul meci, dar mă jur că ăsta e... Hell no! I can fly. Mi-am spărsit capul la vecinii. Hai că pun stop până mă bagă. Las un pic. Ăsta e ultimul meci, dar trebuie să fac câteva eliminări. Dacă din video ăsta facem 5 abonați, și eu zic că e bine. Vreau să ajungem la 50 de abonați ca să facem live-uri cu Fortnite. Și când facem live-uri să-mi dau și face reveal. Ca o să îmi face cineva un calculator, cred că de gaming. Și așa nu pot să conectez asta. La calculator, că vreau pe canalul ăsta de YouTube să fac tot. Bă, copiilor, mai frați multe. Ia, un triple edit? Da. Unde, bă, s-a dus materialul ăla? 22 de... Dacă clipul ăsta ajunge atât de departe, cred că e cel mai lung clip. Făcut vreodată, că n-am reușit din prima. Că puteam din a doua, dar mă transpirați. Trebuie să fac platină azi. Dacă nu... Hai, e. Adică dacă nu... Zbor pe geam. Hai, buddy, I can fly. Stop, Filip, nu mai cânta. Oh, I was the lightning shining armor in your movie. Cum era să-mi pice un scar de la Mythic. Aia e. Cel mai rău, facem videoclip de 5 ore și mai stăm și... Eu zic să ne ducem puși pe niște playeri. Că avem pumpul ăsta puternic dezvoltat. Nu te bate nici mamaia cu poloniță. Unde vă duceți? Eu acum am observat că am și Dressler. Bă, eu aud asta de la 5 km. În altă locație aud. 19. Poate spargi copile. Mamă. Vii unde ăla? Hai că mai venim pe el. Terminați! Am nevoie de 8 de alea. Bă, dau medkit.
Nu mă rog mult de Fortnite de tine, dar un medkit nu poți să dai. Dar ce face cu bigul ăsta? Vine și în zona! Și mai stai și 5 ore să bei bigul. Ce? Bă, un medkit, vă rog. Te roști tu de Fortnite un pic și cazi în groapă. Nici n-am zis mult cu medkit. Și acum punem părucălutul meu în partea cealaltă cărții. Mai trage și ca terminații. Da, niciun glos nimerit. Prea nubi. Prea nubi. Mă arunc de aici dacă nu câștigăm. Tu 3 years de distanță. Ma, nu mă vede nimeni, camuflaj perfect. Dacă aveam și skin-ul verde. Mulțumesc, Fortnite, să-ți trăiască familia. Copilul care atează după mine să nu. Hai cu kilo. Ăsta. Vine să crebă și suntem de 200 de minute. Bă, măcar dacă reușim să luăm un loc bun, să ne dea ceva. Bă, da, vedeți și voi că nu-mi dă nimica. Ce să fac cu ce-mi dă Fortnite? Bă, m-aș mulțumi cu un de ăla dacă n-aș avea un de ăsta. Da. Bă, pump. E ocupat, toată mă apare pump, numai eu n-am. Toți găsesc un pump ușor. Eu găsesc un pump în 5 ani. Au aspirat tot copiii. Le prinde video ăsta și la anul nou. Chiar cum ar fi să fie vacanță, cum ar fi să fie vacanță, să fac un live de 5 ore sau chiar 10. Mă! Haide. What the fuck? Let's go. Bă, dar copilul ăsta nu mai pleacă, n-are viață. E și frică să sparg ceva că poate să audă. Bă, dar pleacă copilule, n-ai viață. Ok, asta a fost ultimul meci, hai să vedem. Măcar dacă am luat ceva. Ok,
ok, mă jur că azi o să fac video-ul ăsta, e prea lung deja. Am luat plus 4. Mâine revin cu platinum, așa că ok, hai, nu mai lungesc nimica. Nu uitați să dați un like și un subscribe. Pa!